Hidrogenul era văzut, cel puțin până acum câțiva ani, ca o soluție fezabilă pentru un viitor fără emisii de carbon, pentru că utilizarea lui nu poluează atmosfera. Produsul de reacție este apa. De aceea, hidrogenul ar fi urmat să înlocuiască petrolul și gazul. Se spera că, într-un viitor prietenos cu planeta, vom avea mașini pe hidrogen, avioane și vapoare pe hidrogen. Ba chiar se spera că încălzirea din casă și gătitul să se facă tot cu hidrogen. Uite ce scria Jules Verne în Insula Misterioasă. Cred că apa va fi folosită într-o zi drept combustibil, că hidrogenul și oxigenul care o compun, folosite separat sau împreună, vor furniza o sursă inepuizabilă de căldură și lumină, de o intensitate de care cărbunele nu este capabil. Visul lui Jules Verne pare că nu s-a realizat. E clar, pe drumuri avem mașini electrice, dar prea puține mașini pe hidrogen, aproape deloc, a zice. Înseamnă asta că hidrogenul nu mai are viitor? Hai să lămurim în această serie de 2 episoade ce este hidrogenul, să înțelegem care sunt problemele lui și de ce nu a reușit o penetrare mai mare în transporturi. În același timp, să privim și celelalte ramuri ale economiei, pentru a avea o privire cât mai realistă posibilă asupra întregii situații. Nu în ultimul rând, vom aborda și problema utilizării hidrogenului în România. Maestre Banda. Hidrogenul este cel mai abundent combustibil din univers, pe care Big Bang-ul ni l-a oferit pe gratis, încă de la începutul universului. De ce zic combustibil? Pentru că el alimentează toate stelele de pe cer. Cu numai 1 kilogram de hidrogen, Soarele obține 26,5 MWh de energie, suficient pentru energia unui oraș ca Râmnicu Vâlcea timp de o zi. Ideal ar fi să captăm hidrogenul din spațiu și să-l fuzionăm, copiind procesul din stele, aici pe Pământ sau chiar în spațiu. Asta însă peste sute de ani. Momentan încercăm să adunăm izotop de hidrogen aici pe Pământ, mai rari, pentru a-i fuziona, dar și asta durează decenii pentru a fi făcut la scară industrială. Hidrogenul obișnuit, pe Pământ, se găsește în mare parte în moleculele de apă, împreună cu oxigenul, și hidrocarburi, împreună cu carbonul. Să uităm de fuziune și să vedem ce putem face cu acest hidrogen. Uite, de exemplu, hidrogenul lichid este folosit ca sursă de energie, combustibil, în propulsarea rachetelor, unde, amestecat cu oxigen lichid, generează o reacție chimică suficient de puternică să trimită racheta în spațiu. Energia eliberată din hidrogen este cea chimică și, foarte important, produsul de reacție este apă, care nu poluează. De ce se folosește hidrogenul la rachete? Pentru că este foarte reactiv, deoarece este primul element din tabelul periodic și cel mai ușor, fiind format doar dintr-un proton și un electron. Din păcate, tocmai din cauza acestei reactivități, nu vom găsi decât puțini atomi de hidrogen liber pe Pământ, așa cum se găsesc în spațiu. Atomii de hidrogen se găsesc pe Pământ, deja combinați în molecule precum apa și hidrocarburile, cum ar fi metanul. Observați un lucru foarte important. Nu avem la dispoziție hidrogen atomic simplu, așa cum au stelele. Pe Pământ, hidrogenul se găsește deja legat în molecule. De aceea, pentru a-l folosi, trebuie în primul rând să-l scoatem din molecule, adică să consumăm energie pentru asta. Și bani, desigur. În al doilea rând, să zicem că scoatem hidrogenul din molecula de apă folosind energia E. Apoi însă îl folosim în motoare de rachetă sau alte motoare pentru a produce energie, recombinându-l cu același oxigen din care a fost separat. Ce energie obținem dacă nu avem pierderi pe parcurs? Tot energia E. Adică energia pe care o obținem este energia pe care am consumat-o la început pentru a scoate hidrogenul din molecula de apă. Concluzia: prin aceste reacții chimice nu obținem energie în plus. De fapt, mereu pierdem energie, pentru că randamentul este întotdeauna subunitar. De exemplu, dacă separăm hidrogenul din apă prin electroliza apei, iar apoi îl unim la loc cu oxigenul în pilele de combustie ale mașinilor, randamentul este 30-40%. Am pierdut în proces circa 60-70% din energie. De aici regula de aur a unei economii pe hidrogen. În cazul nostru, hidrogenul nu este de fapt un combustibil. Hidrogenul este doar un purtător de energie. El poartă energia dintr-o parte în alta. Energy carrier în limba engleză. În plus, transferul de energie folosind hidrogenul are multe pierderi de energie. Energia inițială însă trebuie să o obținem prin alte metode. Dacă hidrogenul nu e combustibil, de ce mai vorbim de hidrogen ca sursă alternativă pentru a combate încălzirea globală?
Energia nu vine de la hidrogen, ea trebuie să vină din altă parte. Hidrogenul doar o va transfera dintr-o parte în alta, cu randament chiar scăzut. De ce investește Uniunea Europeană miliarde de euro în tehnologia bazată pe hidrogen? Așa cum vom discuta mai departe, sunt două aspecte diferite de care trebuie să ținem seama. Pe de o parte, avem deja procese industriale care au nevoie de hidrogen, fertilizatori, rafinarea petrolului, producția de oțel și așa mai departe. Vrem, nu vrem, trebuie să producem acel hidrogen. Fie că o facem arzând metan, reformarea metanului, cu emisiile aferente de dioxid de carbon, fie că o facem separându-l din apă prin electroliză, cu amprentă zero a emisiilor de dioxid de carbon. Dacă producem hidrogen prin această a doua metodă, îl putem folosi în altă parte, de exemplu la transporturi. Am avea un transport ecologic. De aceea să detaliem metodele de producere a hidrogenului, desigur, folosind energia din altă parte. În funcție de sursa energiei pentru a produce hidrogenul și impactul ei asupra mediului, metodele sunt clasificate astăzi pe culori. Una dintre metodele pentru producția de hidrogen este amestecarea metanului cu abur la temperaturi și presiuni ridicate. În felul acesta, metanul se descompune în hidrogen și dioxid de carbon. Hidrogenul este îmbuteliat sub presiune sau trimis prin conducte unde este nevoie de el, iar dioxidul de carbon este aruncat în atmosferă. Hidrogenul produs astfel se numește gri, deoarece dioxidul de carbon eliberat în atmosferă contribuie la încălzirea globală. Practic, în loc să ardem metanul direct, așa cum facem la aragaz, o facem controlat, în așa fel încât să recuperăm hidrogenul. Pentru că se arde un combustibil fosil, cazul metan, și se elimină dioxid de carbon în atmosferă, metoda este poluantă, chiar dacă ieftină comparativ cu restul metodelor. Așa cum am menționat, hidrogenul gri este produs azi în cantități mari pentru procesele industriale, contribuit cam cu aproximativ 2% la încălzirea globală. Apoi avem hidrogen albastru. El se obține tot prin arderea metanului, gazul extras din pământ. Dar acum dioxidul de carbon nu este lăsat cu totul în atmosferă, ci este parțial captat, iar apoi stocat și depozitat, în mare parte în gaze și lichide. Cu alte cuvinte, nu ar contribui decât parțial la încălzirea globală. La început, se estima că metoda aceasta captează cam 70-80% din dioxidul de carbon generat prin ardere. Valoarea aceasta nu este încă clară. Mai este apoi hidrogenul verde. El este produs în principal prin electroliza apei, adică descompunerea moleculelor de apă în hidrogen și oxigen, trecând de electricitate prin apă. Dacă electricitatea necesară electrolizei este produsă separat din surse regenerabile de energie, cum ar fi vântul, hidrocentrale sau soarele, spunem că hidrogenul produs astfel este verde sau regenerabil, pentru că întregul proces nu generează dioxid de carbon și nu contribuie la încălzirea globală. Nu discutăm aici de producerea de materiale, cum ar fi electrolizoarele, care în sine pot emite dioxid de carbon în procesul de fabricație. Hidrogenul verde este la ora actuală cea mai sustenabilă formă de hidrogen, dar și cea mai costisitoare. Avem nevoie de centrale eoliene sau parcuri fotovoltaice pentru energia nepoluantă și, în plus, trebuie să folosim și instalații de electroliză la nivel industrial pentru a scoate hidrogenul din moleculele de apă, transformând astfel o parte din energia electrică în energia chimică a hidrogenului. Vom reveni la asta. Schimbările climatice nu sunt o glumă. Încălzirea globală este astăzi acceptată de comunitatea științifică, precum este acceptat Big Bang-ul. Am discutat într-o serie dedicată despre sursa problemelor, arderea combustibililor fosili, accelerată în ultima 100 de ani. Aceasta a crescut concentrația de dioxid de carbon în atmosferă și a contribuit la un efect amplificat de seră. Eu i-am zis efect de blabumă. Pentru a potoli creșterea temperaturii medii, este nevoie să scădem proporția cantității de dioxid de carbon urcat adițional în atmosferă. Dacă se poate, chiar să reducem această contribuție până la nivelul la care natura îl poate absorbi în mod natural. Numim asta neutralitate climatică. Uniunea Europeană și-a pus o țintă foarte ambițioasă: neutralitatea climatică până în anul 2050. Asta înseamnă că, până atunci, pe teritoriul Uniunii Europene, trebuie înlocuită cea mai mare parte a surselor de energie bazate pe combustibili fosili, cărbune, petrol, gaz, cu surse regenerabile.
Asta se vede în acest grafic. Pe axa verticală este reducerea surselor bazate pe combustibili fosili. Față de 1990, în anul 2017 au fost cu 20% mai puține surse de energie bazate pe combustibili fosili. În 2050 ar trebui să fie cu 100% mai puțin, adică nu s-ar mai folosi deloc combustibili fosili. Hidrogenul ar trebui să înlocuiască 20% din combustibilii fosili de astăzi. Funny este faptul că, într-o mare parte, hidrogenul trebuie să se înlocuiască pe sine. De ce? Pentru că deja în industria globală se produc anual aproape 90 de milioane de tone de hidrogen. Este acel hidrogen folosit la fertilizator, rafinarea petrolului sau producția de oțel. Hidrogenul ăsta însă este trecut la combustibili fosili, pentru că este produs prin arderea, reformarea metanului, deci prin utilizarea de combustibili fosili. Contribuția acestor procese industriale la încălzirea globală este estimată undeva la 2%. De aceea, acest hidrogen am văzut că se numește hidrogen gri. Dacă vrem neutralitate climatică, trebuie să înlocuim procesul de producere al acestui hidrogen gri industrial, dat de arderea metanului, într-unul care folosește energie verde, panouri fotovoltaice, eoliene și electrolisă. Vom avea hidrogen verde, pentru că producția lui nu implică combustibili fosili. Odată ce vom înlocui tot procesul de producere al hidrogenului industrial, cele 90 de milioane de tone anual, de la hidrogen gri la hidrogen verde, ne putem gândi la următorul pas. Folosirea tehnologiei dobândite, cum ar fi panouri fotovoltaice, electrolizoare, pentru a produce hidrogen verde și a-l folosi ca sursă de energie pentru alte lucruri, mașini, avioane, încălzirea caselor și așa mai departe. Priviți cum arată previziunile pentru cererea mondială de hidrogen verde, obținut prin energie regenerabilă. În 2050, acesta ar fi undeva între 125 și 600 de milioane de tone anual. O parte ar trebui să înlocuiască hidrogenul gri folosit astăzi în procese industriale. Sigur, nu vor fi toate cele 90 de milioane de tone. Restul ar fi hidrogen verde folosit în alte zone, mașini, locuințe rezidențiale și așa mai departe. În dreapta graficului se vede cum, în timp, trebuie să scadă cererea de hidrogen gri de la 90 de milioane de tone la 0 dacă se poate. Cât hidrogen verde este disponibil astăzi? Ne uităm în stânga jos pe grafic. Cifra este atât de mică încât nici nu se vede. O cifră pe care o găsesc pe internet este undeva de sub 1 milion de tone pe an. Adică, pentru claritate, ar trebui să creștem producția de hidrogen verde, panouri fotovoltaice, eoliene, electrolizoare până în 2050 în toată lumea, de la sub 1 milion de tone anual la peste 100 de milioane de tone anual, chiar 600, adică chiar de peste 600 de ori mai mult. În Uniunea Europeană, împreună cu Marea Britanie, undeva între 50 și 100 de milioane de tone de hidrogen verde ar trebui produse în 2050, după cum se vede în acest grafic. Pentru a ajunge la aceste ținte foarte ambițioase, Uniunea Europeană și-a făcut un plan, se numește REPowerEU. Cu el, Uniunea Europeană își propune să atingă până în 2030, pe teritoriul european, o producție de 10 milioane de tone de hidrogen pe an, hidrogen verde, și respectiv să importe alte 10 milioane de tone pe an de hidrogen verde până în anul 2030. Să ne facem o idee, în 2022, producția de hidrogen verde era estimată undeva între 0,2 și 0,4 milioane de tone pe an. Creșterea ar fi atunci de peste 20 de ori mai mare. După cum vedem, țintele sunt foarte ambițioase, în plus sunt și costisitoare. Au ele sens? Să nu uităm că această creștere vine obligatoriu și cu un aport suplimentar de capacități de energie regenerabilă, fără de care hidrogenul verde nu s-ar putea crea. Este planul Uniunii Europene realist? Hai să vedem! Există astăzi o zonă în care hidrogenul gri este folosit la greu, industria. Asta se vede în partea de sus a graficului, unde scrie unavoidable, adică acest hidrogen gri trebuie schimbat cu unul verde. Industrii precum siderurgia, fabricarea produselor chimice și rafinarea sunt consumatori majori de hidrogen. Un alt mare consumator urmează să fie industria siderurgică, odată ce se schimbă procesul tehnologic de producție într-unul prin care minereul de fier este transformat în fier metalic fără a fi topit. Hidrogenul este, de asemenea, esențial în producerea de amoniac
pentru încrășăminte și metanol, care sunt vitale pentru agricultură și industriile chimice globale. În partea de jos, vedem și industrii unde se încearcă utilizarea hidrogenului, cum ar fi mobilitatea și încălzirea sau generarea de electricitate. Vedem în acest grafic o altă predicție a cererii globale de hidrogen curat. Așa cum am spus, industria folosește cam 90 de milioane de tone de hidrogen anual, albastru închis. În proporție de 99%, hidrogenul industrial este astăzi gri. El contribuie la emisiile de carbon și încălzirea globală, cu aproximativ 2%, și ar trebui înlocuit substanțial cu hidrogen verde. Restul, până pe la 400 de milioane de tone, sunt aplicații dorite ale hidrogenului verde. Am spus hidrogen curat, pentru că el ar putea fi în principiu și hidrogen albastru, adică acel hidrogen produs prin arderea metanului, fără însă ca producțiile de reacție, în special dioxidul de carbon, să ajungă în atmosferă. Ele ar fi stocate. Recent însă, în 2021, un articol al cercetătorului american Robert Howard a făcut vâlvă. El a detaliat toate procesele chimice care au loc în procesul de producție a hidrogenului albastru. Spre surprinderea lui, a descoperit că în practică contribuția totală a hidrogenului albastru la efectul de seră este doar cu 10% mai mică decât cea a hidrogenului gri, așa cum se vede în acest grafic. O contribuție importantă a avut-o și emisiile de metan, despre care se știe că este un gaz cu efect de seră mai pronunțat decât dioxidul de carbon. Eu am verificat și reacții în urma articolului. Se pare că alți cercetători consideră rezultatul lui Howard exagerat. Nu știu adevărul. Ce vă pot spune însă este că, în ultimul timp, se vorbește mai puțin de hidrogen verde și mai mult de hidrogen curat, clean hydrogen. Asta înseamnă că se acceptă oarecum că, realistic vorbind, hidrogenul perfect verde este un vis mai greu de realizat. Unul din motive este intermitența producerii acestuia, în principal datorită lipsei de flexibilitate a electrolizoarelor, care ar crește foarte mult prețul hidrogenului verde. Pentru a înlocui hidrogenul gri cu cel verde, cel puțin pentru aplicațiile industriale, avem nevoie de electrolizoare la scară industrială. Așa cum am spus, electrolizoarele sunt cele care, folosind energia electrică dată preferabil de panouri solare și eoliene, extrag hidrogenul din apă. Așa cum este această baterie pusă în apă. Pe la borna ei negativă eliberează hidrogenul, separat de curentul electric din moleculele de apă. Există și alte metode de producere a hidrogenului, termoliză, fotocataliză și așa mai departe, dar nu le discutăm aici. Electrolizoarele sunt cele mai populare. Pentru că electrolizoarele sunt la ora actuală scumpe, statele occidentale acordă subsidii companiilor. Olanda, de exemplu, vrea să subvenționeze cu mai mult de 1 miliard de euro producția de electrolizoare industriale pentru fiecare gigawatt de putere electrică a electrolizorului. Asta înseamnă peste 1000 de euro pe fiecare element ce are o capacitate de electroliză de aproximativ 1 kW. Două dintre tehnologiile de electrolizoare sunt electrolizoarele alcaline și electrolizoarele cu membrană schimbătoare de protoni. Electrolizoarele alcaline sunt, în principiu, ceea ce am învățat noi la școală, exemplul cu bateria. Ele utilizează un electrolit lichid, de obicei hidroxid de potasiu sau hidroxid de sodiu, prin care circulă un curent electric între doi electrozi, anod și catod. Hidrogenul este generat la catod, iar oxigenul la anod. Aceasta este o tehnologie matură și bine stabilită, cu costuri relativ scăzute, dar necesită timp mai mare de pornire și funcționează optic doar la un regim constant. Recent au fost dezvoltate electrolizoare cu membrană schimbătoare de protoni. Acestea folosesc o membrană solidă, de obicei un polimer, care permite doar protonilor să o traverseze. Când electrolizorului se aplică o tensiune de curent electric, apa alimentată la anod este descompusă în oxigen, protoni și electroni. Electronii sunt eliberați în circuitul electric extern. Protonii însă trec prin membrană spre catod, unde se combină cu electronii veniți prin circuit pentru a forma hidrogen gazos. Tehnologia aceasta este mai nouă, oferind însă flexibilitate și un răspuns rapid la variațiile de sarcină. În 2023, prețul electrolizorilor alcaline era în jur de 300 de euro pe fiecare kilowatt de capacitate de electroliză, iar cel al electrolizorilor cu membrană schimbătoare de protoni era cam de 2 ori mai mare. Să ne aducem aminte însă că subvențiile erau de peste 300 de euro pe kilowatt, chiar peste 1000 de euro pe kilowatt în cazul Olandei.
E ușor de văzut cum subvențiile acoperă pe deplin costuri electrolizoarelor și încurajează astfel producătorii să folosească aceste subvenții. În unele cercuri însă, subvențiile acestea sunt privite critic. De ce? Pentru că, se spune, prin acordarea unor subvenții atât de avantajoase, Uniunea Europeană avantajează deja preferențial o tehnologie, electrolizoarele, în dauna altora. Nu ar fi mai bine să lăsăm piața liberă să-și urmeze drumul ei și astfel să se autoselecteze cea mai competitivă dintre tehnologii? Se mai spune și că eficiența electrolizoarelor este redusă. Pentru fiecare kilowattoră de energie pe care electrolizorul pompează în hidrogenul verde, acesta consumă între 1,5 și 2,5 kWh de energie electrică. Randamentul electrolizoarelor este estimat undeva între 40 și 70%, depinzând de tip. Astăzi, hidrogenul folosit industrial este în cea mai mare parte gri, adică produs prin arderea metanului. În termeni tehnici se spune reformarea metanului. Hidrogenul gri contribuie astfel la încălzirea globală cu aproximativ 2%. Costul pe care industria îl plătește pentru acest hidrogen gri este astăzi situat undeva între 1 euro și 2 euro pe kilogram. Dacă ar fi să folosim în schimb hidrogen verde, costul de producție ar fi undeva între 4 euro și 5 euro pe kilogram, adică mult mai mult, partea din stânga pe grafic. Dacă adăugăm și transportul împreună cu stocarea, hidrogenul ajunge la pompă pentru mașini la prețul de 12-18 euro pe kilogram în Franța, Germania sau California. Ne putem întreba, merită costul ăsta adițional doar pentru a elimina o parte din sursa încălzirii globale, producerea hidrogenului gri prin arderea, reformarea metanului? Pe de o parte, răspunsul este politic. Vrem să înlocuim hidrogenul gri din procesele industriale care contribuie deja cu 2% la încălzirea globală. Pe de altă parte, răspunsul pragmatic depinde și de evoluția prețului energiei electrice pe viitor, că de acolo vine energia stocată în hidrogenul verde. Hidrogenul este un purtător de energie, așa cum am spus. Vedem în acest grafic o predicție a evoluției prețului hidrogenului într-un scenariu optimist până în anul 2050. Prețul hidrogenului gri ar crește. Mai multe taxe, dificultăți de a obține gazul și așa mai departe. Pe de altă parte, cel al hidrogenului verde ar putea scădea până aproape de 1 euro pe kilogram, adică tot atât cât costă hidrogenul gri astăzi. Îmi este imposibil să spun dacă ceea ce vedem în grafic este un wishful thinking sau chiar poate deveni realitate, pentru că evoluția prețului depinde de mulți factori. Scăderea prețului la energie electrică, scăderea în cost a surselor regenerabile, panouri fotovoltaice, scăderea costurilor cu stocarea energiei electrice, evoluția tehnologiei de electroliză și așa mai departe. Costul dorit de 1 euro pe kilogram conține probabil subvenții la început, dar dacă restul lucrurilor se așează, ar putea deveni real. Eu nu sunt în măsură să spun asta. Să ne facem o idee, raportul EPG intitulat Clean Hydrogen în România spune că, pe baza unui preț al energiei electrice de 50 de euro pe megawatt-oră, o ipoteză rezonabilă, chiar conservatoare pentru România în anul 2030, costul actualizat al hidrogenului verde se va situa atunci între 2,2 și 2,7 euro pe kilogram, adică de 2 ori mai mult, deși mult mai devreme, 2030. În final, să nu uităm un lucru. Va fi mereu mai ieftin să folosim direct energia electrică decât să o convertim în hidrogen cu pierderi energetice pe parcurs. Asta va fi foarte important în transportul auto, așa cum vom vedea în episodul următor. Eu mă opresc aici cu acest episod. Următorul va veni peste câteva zile, maxim o săptămână. Vom discuta atunci despre mașinile pe hidrogen, încălzirea pe hidrogen și vom detalia situația României. Până atunci, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool și vă doresc numai de bine. La revedere!